Nu o să reușești într-o viață să faci pentru această țară ceea ce a făcut tata în 5 ani. El va rămâne în istorie, tu vei fi cunoscut ca un criminal, i-a scris Valentin Ceaușescu lui Ion Iliescu. Se pare că a avut dreptate. Nu numai că nu a reușit să construiască, dar a și distrus alături de cei care au venit alături de el și după Revoluție au distrus toate combinatele, întreprinderile și agricultura și tot ce s-a putut desmembra. Iar Nicu Ceaușescu cu ani în urmă a spus că ceea ce a construit tata, voi nu o să fiți în stare nici măcar să vă ruiți. Ce mesaj a primit Ion Iliescu din partea lui Valentin Ceaușescu? Valentin Ceaușescu este băiatul cel mare al lui Nicolae și a Elenei Ceaușescu, singurul copil din cei trei rămas în viață. Au trecut mai bine de 31 de ani de la cele mai crunte momente din istoria recentă a României. Cuplul Elena și Nicolae Ceaușescu aveau să fie executați pe 25 decembrie de Crăciun. În aceea zi, cei trei copii ai acestora, Valentin Ceaușescu, Zoia și Nicu Ceaușescu, erau băgați la închisoare. Era o victorie a forțelor democrate, între ghilimele, nou instaurate în România. Cine se afla în fruntea acestora? Nimeni altul decât Ion Iliescu, fost cecerist și președinte al Studențimii Comuniste. Valentin Ceaușescu a fost și el arestat și acuzat de subminarea economiei naționale. A fost ținut în detenție la Domnești până în august 1990. Valentin Ceaușescu i-a scris lui Ion Iliescu și a spus așa: nu o să reușești într-o viață să faci pentru această țară ceea ce a făcut tata în 5 ani. El va rămâne în istorie, tu vei fi cunoscut doar ca un criminal, i-a scris Valentin Ceaușescu. După 1990, Valentin Ceaușescu a fost eliberat din închisoare și până în 2014 s-a luptat cu statul român pentru recuperarea bunurilor părinților săi. La finele lui 2014, Valentin Ceaușescu a reușit să recupereze de la statul român 42 de tablouri pe pânză și carton, dar și gravuri, obiecte din porțelan și argint. Tablouri ce au purtat semnătura și poartă semnătura unor pictori faimoși precum Gheorghe Petrașcu, Teodor Paladi, Nicolae Tonița și Alexandru Ciucurencu. Mai sunt de recuperat trei lucrări impresionante semnate de Goya și de Corneliu Baba, dar și icoane, măști din lemn și obiecte de artă precolumbiană. Din familia lui Nicolae și a Elenei Ceaușescu a mai rămas doar Valentin Ceaușescu, ceilalți doi, Zoia și Nicu, decedând în 2006, respectiv în 1996. Diversiunile create după 22 decembrie de către Ion Iliescu, Gelu Voican Voiculescu, Iosif Rus și Emil Cico Dumitrescu, decedat între timp în ianuarie 2019, ar fi creat condițiile condamnării și execuției cuplului prezidențial Ceaușescu printr-un proces penal simulat, a fost prezentat conform rechizitoriului.